Hrean. Pământ roditor, fructe verzi, fructe coapte. Țara crește în noi, e ca hreanul, rădăcina contează. Crește prin piatră și nu vrea de la noi mare lucru. O pleoapă deschisă spre cer, înălțare, vietățile mici dorm la umbră. Îmi las inima la vedere. Gustul țării e iute. Așa trec iernile peste mine, cu toamna de miere topită pe cuprul cazanelor, țuica dă în foc. În sălaj, silva înseamnă pădure și prune, fructe verzi, fructe coapte. Credeam că, vorbind de bătrâni, îmi găsesc loc în acest pământ roditor, că țara trece prin mine și ține viul deasupra, un zmeu înălțat la întâmplare. Întunericul ronțăie fitile. Cranț, cranț se aude peste morminte și lumina cedează încet, foarte încet. Cranț, cranț se mai aude și atunci când ceara sfârie pentru ultima oară, prin pământul muced, liniștea sapă tunele. N-am deprins jocul arogant de-a tinerețea. Vârsta de aur era suflată pe tabla subțire a unei existențe grăbite să vadă, să facă, să simtă. 1000 de zâmbete risipite și niciun drum parcurs până la capăt. N-am văzut risipa. Târziu am învățat gustul fructelor verzi. Pun zilnic în borcanul memoriei un bănuț pentru gândul cel bun. Niciodată singuri. Din pământul țării sar nume scrise, litere de chihlimbar cu furnici la vedere. Spun pe silabe din Cartea Învierii, Eudochia, Floare, Cosma, Dumitru, fructe verzi, fructe coapte, copii crescuți de bunici, Ecaterina, Valer, Hortensia, Emil. Nu eu pomenind de străbuni opresc timpul. Memoria e un ferment înșelător. Aici țara contează. Odată pe an ieșim din viețile noastre. Ne facem daruri, niciodată singuri, pământ roditor, păstrez cuvinte pentru rugăciune. Îi împrumut străbunicii Ileana plămânii. Respiră, te rog. Porumbelul alb de pe braț, cu oasele lui pneumatice, va duce greul. N-ai grijă. Eleonora, Hortensia, Olivia, sunt și ele cu tine la Sibiu, la Șimleu, la Plopiș. Părintele Ioan își mută oasele pulverizate din cimitirul devenit oraș în mormântul tău de la camăr. Niciodată singuri. Pământul e o pătură încăpătoare. Păstrez cuvinte pentru rugăciune. Ecaterina, ia gâtul meu. Tumora iubirii îți va aminti gustul fructelor. Ia o piersică, o pară, mușcă din pulpă. Acesta e momentul în care epiglota se mișcă ușor ca zăvorul de la ușa cămării. Deschide-ți șezlongul cu dungi, apusul de septembrie, pune roze de foc pe obraj. Mănâncă. Azi totul este posibil. Maria și Ligia sunt cu mine aici, la Chiuza, la Tășnad. Cerul îți pune cicoare în ochi. Înghite, cât să-ți ajungă până la înflăcărata judecată. Atunci îmi vei înapoia esofagul și limba. Mie mi-ajung mâinile pentru scris. Mă voi ruga împreună cu mama, tu vei dormi sătulă în sfârșit. Intrăm din nou în viețile noastre. Frigul ne ține treji. Voi nu plecați nicăieri, niciodată singuri. Rădăcina amară a neamului ne ține împreună la Zalău, la Cluj, la Dej, la Arad, la Geneva. Nu smulgi
hreanul întreg din grădină. Din fire, din câteva lacrimi, se încheagă iarăși oase. De ziua țării sunteți întregi cu toții, cărările-s drepte, cămările inimii pline. Din pământul acesta, iute amar, nu dezertăm nici morți. Copii ai trecutului, facem schimb de inimi pentru ultima oară. Se aud voci. Vino la noi, ascunde-te în rănile noastre. Iubirea ne-a făcut carnea primitoare, o casă în care durerea și mila țin loc de mamă, de tată, niciodată singuri. De-a vați ascunsele se joacă aici după alte reguli. Spun un nume, rana lui se deschide, eu îmi păstrez cuvintele pentru rugăciune. Rana aceea de moarte se desface floare de crin. Ca o pasăre se zbate când intră în casă din greșeală. Azi sunt o ploaie ce-și găsește malul. În apă toate vocile sunt mai puternice. Pentru o clipă rana se curăță de moarte, de durere, de dor, de pământ roditor. Sevă de hrean duc spre lumina amărăciunea. Sub carnea verde se vede carnea coaptă. Soarele arde fructul sub coajă, pământ roditor, niciodată singur. De ziua națională a României vă propun un text mai polemic. Ne putem sărbători ziua națională și prin interogații și prin a vedea ceea ce nu merge bine. Vă propun așadar un text apărut cu mai mulți ani în urmă în cotidianul Magazin Sălăjan și care a fost reprodus într-o recentă carte a mea. Nu va fi bine. Nu va fi bine pentru că trăim în România, țara tuturor imposibilităților, țara unde mai nimic nu este luat în serios, țara heirupismului calificat, țara doreilor de sus până jos, de la săpat de șanțuri până la guvernare, țara fără niciun azimut, fără niciun sens, fără nicio direcție. Nu va fi bine pentru că politicienii noștri nu au un cap decât alegeri și campanii electorale. Mă gândesc că și la venirea apocalipsei, politicianul român va cere măcar câteva minute de paciență divină pentru a mai livra poporului o duzină de promisiuni electorale, evident deșanțate. Nu va fi bine pentru că prea mulți concetățeni sunt pur și simplu analfabeți. După 30 de ani de postcomunism, în plină era a noilor tehnologii, educația rămâne o gravă problemă românească. Și apoi nu poate fi bine atât timp cât guvernanții nu declară educația și cultura priorități naționale. Adevărat, omul nu trăiește numai cu pâine, ci și cu cuvinte. Nu va fi bine pentru că în plină pandemie nu există o comunicare publică eficientă și pe fondul lipsei de încredere a prea multor români în autorități. În plină pandemie politicienii se ceartă, românii nu cred în existența noului coronavirus și nu respectă minimele reguli antiepidemice. Țara haosului generalizat. Nu va fi bine pentru că există prea multă sărăcie, delăsare, hoție. Nu va fi bine și pentru că nici astăzi nu avem oameni de stat. Nu va fi bine și pentru că mass media și-a pierdut principalul rol, acela de a informa corect publicul. Și pentru că sistemul de sănătate e bolnav și pentru că... Nu sunt adeptul generalizărilor. Sigur, există excepții și la cele expuse mai sus. Dar parcă sunt tot mai puține. Ne vom întoarce probabil la retragerea în munți, la pârjorirea holdelor și la otrăvirea fântânilor cu gândul la cel de sus. Poate s-a îndurat de noi și cu pandemia asta. La mulți ani, România! 1 decembrie, Ziua Națională a României, este un prilej de sărbătoare și totodată de rememorare. Cine uită, nu merită, spunea Nicolae Iorga. Și mă gândesc aici la trecutul
României, la trecutul ei istoric, la figuri eroice precum Decebal, Orebista, la domnitori exemplari, cum au fost Alexandru cel Bun, Mircea cel Bătrân, Vlad Țepeș, Mihai Viteazul, dar și Alexandru Ioan Cuza. Omul nu poate trăi rupt în două, zicea printre altele Mircea Eliade, și mă refer aici la două jumătăți spirituale pe care Nichita Stănescu le numea în chip fericit patria de pământ și de piatră, respectiv România, și pământul de litere, respectiv limba română. Cele două patrii, spunea același Nichita Stănescu, sunt coincidente. Mi-aș permite să adaug că ele sunt și profund inseparabile. Nu putem despărți România de limba română, așa cum nu putem să-l despărțim pe Eminescu de România și de limba română. De ce? Pentru că Eminescu nu este doar un mare poet, poetul național și universal, așa cum i s-a spus pe bună dreptate adesea. Eminescu este și un mare patriot. Iar dorul de Basarabia și idealul României mari este exprimat atât de sugestiv în versul celebrei sale Doine, de la Nistru până la Tisa. România înseamnă și un patrimoniu, un patrimoniu național. Poate că sunt puțin subiectiv, dar mă gândesc acum la istoria literaturii române, la zilele de aur, cum le numea același Eminescu, la scriitorii pașoptiști, Dimitrie Bolintineanu, Andrei Mureșanu, la mari clasici, Eminescu, Creangă, Caragiale, Slavici, la scriitorii interbelici, Arghezi, Blaga, Barbu, Arghezi, la prozatorii interbelici, Rebreanu, Camil Petrescu, Sadoveanu, și de ce nu la scriitori contemporani precum Mircea Cărtărescu și Ana Blandiana. Evident, aș putea enumera și mulți alți scriitori români, pentru că literatura română este pe cât de frumoasă, pe atât de valoroasă. Să nu uităm că în acest patrimoniu îi avem și pe artiști, pe artiștii noștri plastici. Să nu uităm de Constantin Brâncuș cu a sa coloană fără de sfârșit. Să nu uităm pe George Enescu și Rapsodia lui română, și mai ales să nu uităm de pictorii Grigorescu, Tonița, Lucian. Așadar avem o zestre bogată, o zestre spirituală, culturală, și avem motive să fim mândri de România noastră. România înseamnă istorie, România înseamnă cultură, România înseamnă tradiție, nu tranziție. Iar despre tradiție, Nichifor Crainic spunea că este sângele viu al poporului român, este tinerețea fără bătrânețe a poporului nostru. Avem atâtea tradiții și obiceiuri populare de Paște, de Crăciun, de Anul Nou, să nu le înlocuim cu sărbători false, cu tot felul de chiciuri luate de peste ocean. Aceste tradiții trebuie cultivate, trebuie păstrate, trebuie perpetuate, trebuie duse mai departe, altfel spus. Oarecum, într-o altă ordine de idei, la final, aș vrea să vă recit una dintre poeziile mele. Titlul este unul simplu, Tatălui meu. Pentru ce am ales această poezie? În primul rând, pentru că acolo, sus, în cer, pe cea mai frumoasă
deși mică, dar foarte strălucitoare stea, numită Venus sau în termen popular Luceafărul. Tatăl meu a arborat acolo deja drapelul României. În al doilea rând, tatăl meu era un om bun și drept, care în copilărie îmbrecita multe din versurile Luceafărului scris de Eminescu. Iată și poezia tatălui meu. Peste odihna ta crește înaltă noaptea. Păduri de stele ard în mine. Cu lacrimi fără fart plâng norii. Ultimul tren deraiază în cer. La mulți ani, România! La mulți ani tuturor românilor, oriunde s-ar afla, dincoace sau dincolo de granițele țării. Vă mulțumesc! Aici, în mica noastră Românie, e tot ce-am adunat de-a lungul vieții, niz visele, căsuța și izvorul și dulcea amintirea tinereții. Aici ne-am legănat la piept copiii, ne-am îngropat bătrânii sub oglie. Aici am râs și am plâns dintotdeauna, aici, în mica noastră Românie. Tăceți, nu spuneți vorbe dureroase. Ar fi nedrept, ar fi ca o năpastă, să ne purtăm mai rău decât străinul și să vorbim urât de țara noastră. Ea nu-i săracă și ea nu-i de vină, că ne-am îndepărtat prea mult de o vreme. Săracii lumii vom fi noi la urmă, când țara mamă n-o să ne mai cheme. Ce deprisos sunt vorbele amăgirii, că ar fi mai bună viața în altă parte. Cum ar putea să fie mai frumoasă când dorul după țara ta te arde? Tăceți, în fața cerului se tace, căci el ne-a rânduit o datorie. Cum am îndeplinit-o noi românii, aici, în mica noastră Românie? La mulți ani, România, la mulți ani, popor român, plin de speranță și încredere într-un viitor mai normal și mai bun. Mă numesc Ioan Vasile Bulgărean și îmi desfășor activitatea ca scriitor, poet, în cadrul Centrului de Cultură și Artă Sălaș și doresc să vă dedic 3 poeme cu această ocazie. Iubesc acest pământ. Sărut pământul pe care îl calc zilnic cu talpa pantofilor răblăgită de atâta dragoste. Iubesc acest pământ și nu-l voi părăsi niciodată pentru totdeauna. Și chiar și atunci când voi rămâne desculț, voi continua să-l sărut cu talpa picioarelor goale, pentru că este pământul din care m-am născut, pământul țării mele. Republică Măreață Șatră. La început a fost Revoluția, apoi s-a născut Constituția. Reinventându-se prostituția, am uitat ce înseamnă evoluția. Încet am importat donații, droguri cumpărăm din alocații, fetițe din diversele locații, viața ni se scurge printre somații. Când plouă, suntem inundați, poporul în popor desinistrați, cu corupți necondamnați și academii fără învățați. Ce lume fără de artiști, cu tot mai mulți pupincuriști, cântată doar de maneliști, deșirată încet de danteliști. Ce țară cu spitale fără medici, cu trecători pline de piedici, cu preoți mulți, dar fără predici, cu scriitori tot mai ferici. Asta e țara mea de nota 10, pe care nimeni nu trece. O țară ce mereu petrece, cu climă caldă, deși rece, asta e țara în care câinii își mușcă mereu stăpânii. Și în sfârșit, într-o țară în care alții vor să-și facă altă țară, o să mai vedem zăpada, nu la iarnă, ci la vară. Într-o țară în care Escu, numai mare ca și Sescu, poezii o să ne scrie, nu știu care Eminescu. Într-o țară în care plânge fiecare după pâine, am ajuns să fim iubire, fugăriți ca și un câine. Am ajuns ca într-o țară în care alții
omorât au alți nebuni. Să ne fie frică, Doamne, ca să ne trezim bătrâni. Doamne, țara asta sfântă, ce Tu ne-ai lăsat-o nouă, cine vrea ca să ne-o fure și să ne fărâme nouă? Nu sunt alte vechi popoare care vor să ne dezbine. Dezbinarea e aici, e în tine, e în mine, e într-o ruginie rouă. Mulțumesc și încă o dată, la mulți ani România, la mulți ani români!